Salutare și bine am văzut, astăzi ne jucăm FIFA și noi astăzi vrem să facem ceva. Și acum dacă dați like o să primiți asta, și dacă mai dați încă subscribe o să primiți asta. Hai să dăm drumul. Dăm pe un match împreună noi, să puteți butonul susținerea și subscribe. Ne jucăm cu Nuju. Nu știu ce echipă asta, e FIFA echipă. Așa, începem meciul. Echipa noastră și echipa lor. O să-i batem? Nu știu dacă o să-i batem. Așa, începem noi. Dăm la asta. Facem mișcare și alergăm repede și dăm pas. Și aleagă repede nostru și dă pas la ăsta și dă pas la... Nu dăm niciun pas și dă gol și încearcă să dea gol. Așa, dă la adversarul, dă la central și se duce pe el și dă pas la centralul din dreapta și merge repede pe ei. Se duce repede pe ei și dă pas când de la înecare și dă repede și dă pas. Și este, cum se cheamă, nu mai știu cum se cheamă. Așa, și dă jucătorul aici și dă foarte tare și o prinde jucătorul nostru și o ia jucătorul adversar și se duce repede, se duce imitor și ia fotbalistul nostru. Nu, ia și ia fotbalistul nostru și pachet, da la ăsta, la Anglian și merge repede și pulipuț și dă guliguț, dă gol. Se cheamă pulipuț, îi spune eu guliguț și gol pentru guliguț. O să vedeți o eroare. Pentru guliguț îi dăm toate aplaudarea pentru jucătorul nostru muritor. Așa, acum dăm adversarul și luăm repede și luăm rom. Și da, și era și gol pentru anglianul nostru cu 93. Dăm repede. Foarte bine pentru el. Îi dă repede. Merge repede și dă un care ca pas și se duce repede pe el. Și merge Anglianul. Și pe Anglian ratare pe Anglian sus de bară. Dă repede la adversarul din dreapta. Mamă, ce era să ia mingea. Și ia repede pulibuț. O ia germanul. Și o ia jucătorul că dea în el, a dus în el. Și o luăm și este pauză. Vedem puțin. Acum o să stăm o pauză puțin. Acum hai să începem. Intră germanul pe ei, nu german-anglian. Și merge germanul foarte repede. Și este pe germanul. Și gol pentru anglian. Ați aplaudat pentru el 2 goluri. 3-0 pentru ăsta anglian. Pe un gol din afara careului. Hai să băgăm alt jucător. Nu băgăm. Nu vreau să băgăm că e bun german. Și merge pulpuț
Și ratare culiguț, ratare pentru culiguț. Pentru culiguț și merge culiguț. Și ia culiguț și da la pas la jucător. La Kanye. Ratare. Minunată. Și dai repede lasă. Și merge. Mama zi da înecare și da înecare minunată și el și-a ieșit. Imitoare. O imitoare. Și bă, da înecare, da, e păcălea. Și ia jucătorul nostru, German. Și era tare. Dă pasă la jucător și o ia. Și o ia Puliguț. Mam și ratează. Acum ratează fotbaliștii. Păcatul de ei. Dacă vreți să postăm și alte clipuri cu FIFA. Acum ia cu mini. Și ia mini și dea pas la German și Germanul. Și ratare pentru German. Nu știu ce are germanii. Aglianii. Nu știu ce are. Și dă pas la și iasă Pulipuț. Sau Pulicuț. Și ia... Și era un fault. Și s-a terminat meciul. O să se deschide câteva pachete. Un pachet. Și o să vedem golurile, cred că nu. Am și 100 de bani. Și acum am primit 20 milioane de bani. Da, pentru asta o să fie, da, am primit și locul ăsta. 300 de bănuți. Acum, apăsăm pe... Deschidem pachetul acum. Deschidem. Hai să luăm un jucător, să luăm. O luăm cu 70. Hai să căutăm. Îl luăm pe... Ne trebuie unul cu KM. Și apoi să luăm și cu KB. La un alt episod. Sau să-l iau eu pe așa că mă joc eu. Da. Hai mă, mai sunt. O luăm pe ăsta de la FSB. Avem 2 acum. Și acum deschidem pacheturi. Suntem aici. Acum facem și noi, schimbăm echipe, le schimbăm blocurile.
Îl pune pe ăsta. E bine, mă. Acum vrem să punem și noi așa, să punem mai jucător. Vrem să schimbăm locurile. O să punem populipuț aici. Dar nu merge bine. Problema. Ui. O să fie echipa noastră.